trecem la partea a doua în care schimbăm cele 6 cartușe filtrante din dozator. Apăsăm pe această față, el se deschide. Desfacem doar puțin de data aceasta șuruburile. Și tragem afară tot setul de cartușe. Deci, aici pleacă apa spre dozator, iar în partea de jos vine apa din rețea. Am luat direct setul de cartușe, ele sunt în ordine, le veți primi în ordine de la noi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, așa sunt și aici. Se vor scoate. Iar cartușele folosite le depozităm undeva. Iar cele noi, a treia șurub, primul, al doilea și al treilea, al patrulea, cincilea și ultimul cartuș. Încă o dată, acesta mare este primul, 105, iar apa filtrată va pleca către interiorul dozatorului din ultimul. Apa intră prin primul. Și conectăm, nu se mai vede, furtunul la ultimul cartuș. Ne asigurăm că cele două vârfuri de aici calcă pe cei doi suporți. Apăsăm. Și s-a închis dozatorul. După ce s-au schimbat cartușele filtrante și s-a igienizat dozatorul, îl vom alimenta din nou cu apă rece. Începe să se audă cum se umple dozatorul cu apă și abia după ce s-a umplut, îl putem racorda la energie electrică, îl băgăm în priză și pornim din spate de la cele două butoane partea de încălzire și de răcire. Dar doar după ce s-a umplut cu apă. Când nu se mai aude niciun sunet, atunci îl racordăm la energia electrică. După ce dozatorul s-a umplut cu apă, nu mai auzim niciun sunet, pornim cele două butoane din spate, răcitorul și partea de încălzire. S-au aprins toate butoanele, funcționează și acum va trebui să scoatem 4-5 litri de apă din el. De pe toate cele 3 căi, atât apă rece, cât și apă la temperatura camerei, cât și apă fierbinte. Deoarece au mai rămas impurități, poate de la cârpa sau hârtia cu ce a fost curățat. După ce am terminat de scos aproximativ 4-5 litri de apă din dozator, este pregătit pentru utilizare. Și vă bucurați în continuare de apă proaspăt, filtrată, alcalină și antioxidantă.